Bine, așa. A intrat, pornește. Da, am pornit. Cu 2-1. Fiorentina vrea și ea victorie cu Bayern München, după ce în prima manșă echipa lui Adimutu a fost învinsă cu 2-1 de nemți. Ambele partide încep la 10 fără un sfert. Vreme rece și mâine în aproape toată țara va mai ninge în regiunile din sud-vest, iar temperaturile maxime vor fi cuprinse între minus 4 și 6 grade strict mâine și în capitală și nu mai mult de 0 grade. Vestea bună e că meteorologii nu anunță ninsori pentru București. Acum termometrele arată minus 2 grade în capitală. Potrivit ANM, cel mai cald e acum la Arad și Muntenișoara, 4 grade Celsius. Cea mai mică temperatură se înregistrează la Predeal, 9 grade. Știrile din sud-est aici, curățură preferit. Le parlo di tot, non lo so, penso tot, penso tot, le parlo di tot, le voglio la virtù, prende parte, prende mate, c'è come fuori, non è fuori, prende tot, le parlo di tot, le voglio la virtù, prende parte, prende mate, c'è come fuori, non è fuori, ci vuole parte. Nu mai suport, hai de tot, îmi manca mare un de bord. Hai de tot, n-am servici, n-am bani.